După cum se vede la casa de sub stele s-a păstrat despărțitura asta dintre locul porcului și locul unde stăteau găinile, vacile și ce-or mai fi stat. Ia să ieșim. E o priveliște foarte frumoasă de aici, priveliștea asta înspre vest. Încep să se ducă norii sau începe să se ducă ceața. Bancuța pe care poți să stai la cafea. Este și o strapontină. Dacă e înghesuiala prea mare sau dacă doi să ceartă să stea mai la distanță așa. Iar în spate loc pentru atârnat rufe și echipamente. Zilele astea au fost foarte ploioase, așa că locul e binevenit. După cum se vede, izolarea la acoperiș se face cu lemn și cu paie. Potcoava care poartă noroc, lemn, paie, o lumină pentru noaptea, care chiar funcționează, să găsești căsuța. Geamul, care este un geam foarte vechi, el n-a fost aici inițial, pentru că n-avea nevoie porcul de titlamei geamul ăsta, sau vaca. A fost făcut o tăietură în zi și a fost adus un geam care într-adevăr e vechi și montat aici.